6 lei 89. Aldis, cotlet haiducesc 5 lei 99 100 de grame și buceci pate 120 de grame 2 lei 79. Kaufland. Când vine frigul, nu risca. Ai grijă de imunitatea ta. Cu Tetrical poți acționa, susține sănătatea ta. Când virusurile sunt pe val și nu ai timp să fii bolnav, aliatul tău e Tetrical. Stai fără griji și e grozav. Nu uita de Tetrical, vitamina D joacă un rol esențial. Tetrical, ai încredere în Tetrical. Întărește-ți imunitatea cu Tetrical. La Metro cumperi mai mult, plătești mai puțin. Până pe 31 ianuarie, la Metro găsești săpun DAF 90 de grame la 3,49 lei pe bucată la achiziția minimum 10 bucăți. În limita stocului disponibil exclusiv în magazinele fizice Metro. Metro, succesul tău e afacerea noastră. Strovital. Deci acesta e secretul lor pentru vitalitate și putere. Ea este așa energică. Iar el nu pare să îmbătrânească. Strovital Tonic conține ginseng, complex de vitamine și fier pentru vitalitate, energie și putere. Strovital, din inima pentru inima. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Cumpără produsele Tripluro și fă astfel o Românie nu doar mai bună, ci de 3 ori mai bună. Săptămâna asta ai Coca-Cola sau Fanta Orange și Mernes 2,5 litri la numai 8,99 lei cu Pedicar și Hanul Boieresc, miere de salcâm 400 grame la doar 12,49 lei. Ofertă valabilă în perioada 2-7 ianuarie 2025. Penny. Economisi bani, nu dragoste. Ești pregătit de sezonul de schi? Din 2 ianuarie la Kaufland ai jachetă de schi pentru femei și bărbați la doar 149 de lei și pantaloni de schi pentru femei și bărbați la doar 99 de lei 99. Kaufland. Profită de prețul Lidl și de ofertele noi. Începând de joi, la Lidl ai mușchiuleți din piept de pui 500 de grame la 10,99 lei, mozzarella light Lovilio 125 de grame la 3,39 lei și clementine cu frunze la